Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu astăzi vreau să fac ceva dulce, vreau să fac un fel de cake. Pentru început, haideți să ne ungem bine forma. Deci ne trebuie foarte bine unsă forma. Puteți să o ungeți și cu unt, dar eu prefer să ung cu ulei. O să-mi bag mâna că... De ce trebuie bine unsă? Pentru ca să ne iasă tortul. Adică checul și eu tortul. Mai altceva vreau să vă spun. Eu întotdeauna când spăl trăvile astea, niciodată nu le spăl cu soluție. Că dacă le spălăm cu soluție, atunci de-aia și prind așa mai... Așa, scurgem plusul de ulei care îl avem. Și acum eu înfăinez cu făină. Da, bine cu făină. Fundul-i principalul. Deci cam așa arată unsă. Nu știu ce vedeți. L-am băgat acum în partea asta la altă. Haideți să mă spăl pe mine că acum m-am uns toată. Deci vreau să vă fac un cake. Eu l-am mai făcut, mai l-am pe pagina mea. Cele vechi doamne știu, le-au văzut. O să iasă un cake cu gust de ciocolată, foarte bun. Deci haideți să vă spun rețeta. Nouă ne trebuie 4 ouă întregi, 250 de grame de zahăr, 220 de ml de ulei, 250 de ml de lapte, 2 pachete din asta Paradis cremă de la Dr. Oetker. Dar dacă nu aveți acasă, puteți să puneți și budincă de ciocolată sau de cacao. Așa, 250 de grame de făină și un praf de copt. Deci și un zahăr vanilat, uitam să spun. Deci asta e toată rețeta. Haideți acum noi să începem așa, să punem ouăle. Deci foarte rapid merge tortul ăsta. Nu știu ce tot am cu tort. Checul ăsta. Și o priză de sare, aia nici nu mai v-am spus că aia se știe de la orice prăjitură că se pune sare. În prealabil eu am dat drumul la cuptor. Praful de copt l-am pus și l-am pus peste făină. Acum punem zahărul vanilat. Punem zahărul. Eu fac cu cana asta pentru că pot să și cântăresc și pot să și măsor. Adică și să lichid. Și lichid și solid. Așa. Deci zahărul nu mai ne trebuie. Ok. Acum începem și batem puțin cu telul. Puteți să faceți cu mixerul, cu ce doriți dumneavoastră puteți să faceți. V-am mai pus acum în partea asta la altă ca să nu... Am zis că poate vedeți mai bine, sunteți mai aproape de mine și vedeți mai bine. Așa, acum cântărim sau măsurăm 220 de ml de ulei. Am luat cana asta mică că pot să măsor cu ea. Hai să-l pun de aici la loc, că nu mai trebuie și nu de altă, dar mi-e frică să nu lovesc, să-l vărs.
Punem așa ca la maioneză. Nu se întâmplă nimic, nu se taie, nu vă speriați. Măsurăm și laptele. Eu numai acum v-am spus cantitățile, că vi le-am spus la început. 250 de mililitri. Ok. Și deasupra, dacă doriți, faceți zahăr pudră sau topiți ciocolată. Asta e la alegere. Așa. Acum pun făina cu praful de copt, lecern. Deci făină 250, un praf de copt. Praful de copt al meu are 10 grame. Acum știți că eu nu prea fac cu praf de copt, dar rețeta asta cere praf de copt. Și punem praful de budincă sau... Deci are 74 de grame. Nu știu cât are o budincă. Deci total să zic că am 150 de grame. Deci folosiți budincă de cacao, dar puteți să faceți și galben dacă doriți. Deci nu doriți cu... Uite cum s-a rupt, că nu... E aici mult sus. Așa. Dar ăsta cu crema, se face și cu crema asta. Atâta de gust bun are și la cremă, dar să nu o bateți cu lapte, să o bateți cu frișcă. E foarte bun. Deci calculați budinca la 150 de grame de care puneți, egal de care puneți. Uitați ce fain a ieșit. Deci nu puteți să vă dați seama ce bine miroase a ciocolată. Și îl punem în tavă și asta e tot. Și asta e tot. Acum tavă de care aveți și puteți în tavă de chef, deci nu musai în asta. Dar mie îmi place în asta să pun că iasă modelul fain. O să iau eu o paletă. Ups! Uitându-mă după cârpă, trebuia să fac eu ceva. Că s-a dus în sus nu-i problemă, numai că s-a dus înăuntru și o curs pe masă. Acum o să miroase în cuptor. Deci tava mea asta e mare, e de 28 de lat, așa ar fi. Dar ca să vă iasă înalt, da, dacă nu aveți, puneți în 2 tăvi de chec, împărțiți cantitatea. Acum să vedem ce-o curs pe aici pe afară, nu v-am zis.
Depinde și de ouă, știți? Parcă aș face prima dată, dar mă uitam să nu... să pun uniform. O să miroase acum în cuptor. O să miroase. Asta e. Nu putem să facem tot. Numai cine n-a făcut așa, pot să zic eu, să filmeze, nu greșește. Că atunci se întâmplă. Când ești mai sigur. Ok. La 180 de grade, cam 45 de minute vă trebuie, să știți. O să revin cu el după ce este copt, să vă arăt. Haideți, prieteni, să vedem acum la cuptor. Deci, a meu are cam 40 de minute. Facem testul scobitoarea. Ca să fim sigure că e copt. Așa. Eu zic că e copt, că nici nu se prinde. De pe margine a început să-și dea drumul. Eu zic că e copt. Acum luăm o farfurie. Puteți să-l mai lăsați puțin să stea pe formă, că e mai bine. Stați să opresc cuptorul. Haide că mă duc o farfurie sau un platou. Așa. Și să încercăm să-l răsturnăm. Poate mă ard. Poate mă ard. Hai să-l prind prima dată. Așa. Așa, lăsăm puțin să stea așa. Dar cred că și-o și dat drumul. Da. Uitați. Vezi, aici e de la făină, dar astea puteți să le luați jos. Să iau un șervețel. Așa. Bine, eu am pus cam multă făină, dar eu am o, așa ca să la astea cu formă să mi se desprindă. Bun. Le lăsăm deoparte și mergem să... Eu vreau să topesc ciocolată peste el. Așa vreau să... Eu zic că a ieșit super fain. Ce spuneți? Din 4 ouă a ieșit super și atât de moale, de fain. Eu acum am aici 100 de grame de ciocolată. O să pun vreo 2 linguri de ulei și îl dau la microunde să... Una, două. Și îl dau la microunde ca să se topească. Sau puteți să-l faceți pe baie de apă. Dar eu am zis că mai bine îl dau la microunde. O să revin după ce e topită ciocolata să vă arăt. Haideți să vă arăt. Mie nu prea îmi place să fac în astea de ceramică. Se încălzesc ele și nu se încălzește înăuntru așa de mult. Da, ăsta m-a fost la îndemână. Amestecăm bine, bine. Nu știu
știu, doamna mi-a spus că au făcut și așa la microunde și nu s-au făcut. Eu nu înțeleg. Eu înainte chiar nu făceam pe baie de abur, numai așa. Deci n-are cum să nu ți iasă glazura. E mai subțire acum, dar se va întări. N-am avut ciocolată neagră, am avut din aia cu 45 sau 50% grăsime. Așa, uitați. Dacă o vreți mai fină, puteți să o și strecurați. Ciocolata. Și începem și punem așa pe el. Vedeți, ca să... El acum e fierbinte, dar se va răci și atunci se va face și ciocolata. Foarte bun cu glazură. Puteți să faceți numai cu, cum v-am spus, numai cu zahăr pudră, dar eu zic că și copiii iubesc ciocolata. Nici nu vă trebuie. Acum ea curge mai tare că e el fierbinte. Dar puteți să lăsați să se răcească dacă doriți. Așa, asta să iau o pensulă ca să-l fac tot așa. Vedeți? Eu zic că din 4 ouă este suficient de mare. Am zis, forma mea e mai mare. Aveam aia de silicon mai mică, dar mi-era ca să nu, că n-am făcut în aia niciodată din asta. Mi-era să nu-mi dă pe afară. Și deasupra, dacă aveți bomboane colorate sau ceva, puteți să puneți pe... Eu las să se răcească bine ca să pot să-l tai, că e păcat să îl tai acum. Dar o să vă arăt eu secțiunea, să vedeți cât e de moale și de fain. Care sunteți pe pagina mea, ați făcut mai asta. Și puteți să le faceți și în forme de muffins. De să puneți, să faceți pentru copii când aveți zi de naștere sau așa cu copiii. Ei mai bine, mai ușor mănâncă așa o prăjitură. Și să puneți din alea bomboane, din alea bonibon sau cum îi spune, peste. Vedeți cum a ajuns ciocolata și l-am îmbrăcat bine, bine în tot, în ciocolată. O să-l șterg eu ăsta. Deci asta e un chec de toată ziua, mai bine spus, nu e o prăjitură festivă. Vedeți? Acum ia vedeți cum îmi rămâne pensula, că ea începe să se închege. Ciocolata. Facem și interiorul puțin, că ce mai avem pe aici.
Iar vorbesc prea mult. Îmi vine să râd de doamna aia. Ok. Acum să mud un șervețel ca să șterg. Am făcut poncioraie aici. Puteți să șterge și cu uscat. Atât. Eu chiar n-am bombonele, am, dar din alea de Crăciun și nu pun. Acum eu o să revin cu secțiunea, să vă arăt. Haideți, prieteni, dar credeți că mă pot abține ca să nu-l tai? Chiar nu s-o răcit așa de bine, dar uitați ce ușor să taie. Da, a ieșit. Pa. Uitați. Vedeți? Ce fain e. Super. El este călduț, dar haideți să-mi tai o felie subțire să vă arăt. Uitați ce moale, ce faine. Eu să știți că de la ciocolata asta nu-i dulce. Nu-i dulce interior, așa de fain e de la cremă. Haideți să vă fac o poză de jos, că se vede mult mai bine. Și uitați, dragile mele, cum arată. Nu știu cum se vede, că nu prea e lumina așa de bună, dar arată super. Aerat, fain. Deci vă spun, se merită să încercați. V-am zis, nu aveți din asta paradis, creme din asta. Faceți cu budincă de cacao sau dacă îl vreți galben, faceți cu budincă de vanilie și puneți, eu am avut 2 la 150 de grame și pachete și puneți budincă ca să vă încadrați la 150 de grame. Deci praf de budincă vorbesc. E o bunătate. Vă mulțumesc și sper să încercați această rețetă. Bye, bye!